salutare, în câteva zile să încep școală și noi am venit să-mi iau ghiozdan și să mai vedem ce mai iau pentru școală. Bună dimineața! După amiază, bună amiază! Ne-am mișcat cam greu noi astăzi, ce să mai, tată? Am venit, astăzi ne-am decis, mai sunt câteva zile, practic, 3 zile, azi este marți? Azi este marți, mai este practic, mai sunt 6 zile și Nicolas va începe școala. O nouă etapă, clasa 0. O nouă etapă, clasa 0 și cum are nevoie de mai multe chestii, de mai multe lucruri, am venit să ne uităm de un ghiozdan, să vedem ce vrea el. S-a uitat la niște modele de ghiozdane, am venit să ne uităm, poate le găsim fizic, dacă nu le vom comanda de pe net. Să sperăm că găsim și să vedem de ce chestii mai avem, mai are el nevoie. Inițial nu o să facem un shopping, ca să zicem așa, pentru rechizite, pentru că la noi încă clasele nu au fost probabil atribuite, nu am primit lista pentru rechizite, dar am venit să-și cumpere omul rucsacul, că a zis că rucsacul mami, chiar dacă nu am listă, rucsac mie îmi trebuie. Deci, haideți să căutăm rucsacul. Și să nu credeți că Victor a venit și el degeaba, o să treacă și el la ținuta de toamnă, nu? Își va cumpăra și el niște încălțăminte, cum iarna nu poate să treacă în sandale, o să-și caute și el haine de toamnă. Momentan e pe modul cu minte, vedem mai încolo câtă răbdare o să mai aibă. Haideți să vedem ce își va găsi Nicolas, nu? Poate îmi găsesc un tricou cu Roblox, ceva Tricou cu Roblox, rucsac de care ai vrut? De care vrei? de groază. Rucsac de groază? Haideți să vedem dacă îi găsim rucsacul de groază. Care o fi ăla, nu vreau să vă spun că zilele trecute am avut Avem aici și ispita principală, dar nu vom merge astăzi în Jumbo. O să mergem la noi, lângă București aici, este un fashion house, majoritatea care sunt din București probabil îl știți. Un magazin de outlet-uri, de Da. lucruri mișto la prețuri accesibile. Hai să vedem ce rucsac cum găsesc, dar înainte o să-și cumpere Victor, că e nerăbdător și o să ne răbdător, dar haideți la cumpărături, că vorba lungă nu ține bine. Am revenit și acum zic că nu e Victor Adidas acum. Pare că fashion house-ul nu e chiar atât de aglomerat pe cât speram noi. Noi am crezut că odată cu începerea școlii o să fie nebunie pe aici, că noi am mai venit și anii trecuți, am venit frecvent și la zile din astea știam că e foarte aglomerat. Se pare că destul de liber. Acum să vedem dacă și găsim ceea ce vrem noi. O luăm la rând. Ce credeți? Am găsit Adidas pentru Victor, dar care sunt și la fel. Adică noi împărțim. Ți-ai luat și a găsit un model la fel cum ai și tu, nu? Da, uitați-vă. Sunt ca ai mei. El are o pereche așa de Adidas și tot vrea să aibă și îmbrăcăminte și încălțăminte la fel ca frățiorul lui. Și cum a văzut Adidas și ăștia acolo, a spus că trebuie să fie cumpărați dacă sunt buni de Victor, ca să aibă încălțăminte la fel. Deci primul magazin în care am intrat și-a găsit și Victor. Vedeți să ne mai uităm pe aici prin jur. Zicem noi să-i cumpărăm un training pentru sport. Nu știm ce sport va face sau dacă vor face. Dar Nicolas a zis că trebuie să fie echipat pentru sport. Deci, hai să vedem ce găsim. Oricum lui va trebui la ora de sport un training, din ce știm noi, nu? Da. Și o să mergem să vedem aici de unde i-am luat lui Victor Adidas și n-am găsit pe măsura lui. Ne mai uităm pe aici prin diverse magazine, vedem. Fashion store sau cum le zice? Fashion house le zice. Știu că e unul aici în Militari și mai este la ieșire din București, la ieșirea din Militari.
și mai este unul la ieșire spre Constanța, la ieșirea pe autostradă. Mergem să ne mai uităm, destul de liber și satisfăcător, ca să zic așa, ieșirea. Mergem să-i căutăm și lui Nicolas, nu? Da. Aici, din ce ne-am uitat așa și din ce mai știm noi, nu prea am văzut ghiozdane, cel puțin modelele pe care le vrea Nicolas, dar ne uităm. Cum la noi este o zi puțin mai liberă, în care nu prea avem mare chestie de făcut, ne-am gândit să rezolvăm totuși ceva și să îi luăm lui Nicolas. Ne uităm și revenim cu ceea ce mai cumpărăm. Hai să vedem ce mai găsim. Astrele nu prea au fost de partea noastră astăzi, pentru că nu și-a găsit ce vroia el inițial, dar nu este panică, pentru că vom merge în altă parte, nu? Da, la Decathlon. O să mergem și pe la Decathlon, să ne uităm. Și magazin de sport, ar trebui să găsim și pe acolo ceva. O să găsim și pe acolo, dar momentan o să mergem însă și aline Nicolas puțin supărarea în Jumbo, nu? Da. Sunt puțin supărat pentru că nu mi-am găsit ghiozdăn aici care vreau eu, dar nu e nimic pentru că o să mai mergem mai multe magazine și să-mi cumpăr pentru școală, nu? Așa, vom merge, ne vom uita. Mai sunt câteva zile bune și Dar și dacă nu vom avea găsim la timp. niciun magazin rucsac de care vreau eu, o să-mi iau, o să comand. Nu? Da. O să-și comand, da. Nicolas găsește explicație și rezolvare la orice, așa că Până începe una școala. alta, până începe școala, va avea timp cu siguranță să-și găsească, dar până una alta mergem să-și clătească puțin ochii și Nicolas și cred că și Victor și cred că și noi. Pentru că și nouă ne place. De ce să mințim acum? Poporul cu televizorul și nouă ne place să mergem în Jumbo. ne mai uităm, mai vedem. De obicei, cred că toată lumea. Noi mergem în Jumbo, spunem că astăzi nu vom cumpăra nimic, doar ne uităm. Iar la casă doar ne uităm La portofel. La portofel, da. Și mai vezi una alta care îți trebuie, mai poate ți-ar trebui. Și acasă ce faci? Am venit să cheltuim bani, că de-aia sunt banii folosiți. Haideți Să ruleze, Haideți să mergem prin Jumbo. Acum am făcut un plan, mergem în Jumbo de data asta. Ți-ai mai revenit? Ți-a trecut supărarea așa pentru că nu ți-ai găsit? Da? Și să caut și eu ceva de aici, nu? Că de asta am venit. Nu o să stăm foarte mult în Jumbo pentru că mai avem de alergat prin magazine. Bineînțeles că mai Scopul avem nostru de... nu a fost atins astăzi. Scopul tău a fost atins. Ți-ai Eu găsit, mi-am nu? luat Adidas. Nu prea e el fericit la Adidas și el vrea altceva. Prime! Prime, nu bea Victor Prime. Nu, la n-are, e că e prea mic. Haideți în Jumbo. One eternity later. Vizita în Jumbo s-a încheiat Da, și eu mi-am luat ceva. rapid. Și am zis că nu și-a nimic, dar până la urmă și-a luat o minge să-și aline Fiecare și-a luat câte ceva. Victor și-a luat un leuț, Nicolas o mingiuță, așa că N-au plecat cu mâna goală din Jumbo. și-au făcut simțită prezența în magazin. Acum mergem totuși să-i căutăm lui Nicolas pentru ceea ce am venit. Nu, de fapt, n-am reușit, o să mergem în alte magazine. Nu știu dacă vom merge în mall astăzi, Nu. pentru că e destul de aglomerat, zic eu. Mai ales săptămâna asta până la începerea școlii, dar vedem, sperăm să găsim ceea ce vrem, ghiozdanul Nicolas, și să vedem ce își mai cumpără de îmbrăcat. Că până acum ce a văzut el prin magazine nu prea a fost pe placul lui. Haideți să mergem să-și ia ghiozdanul. Am ajuns acasă fără rucsac. Mâine vom pleca din nou în căutarea rucsacului buclucaș, ca să zicem așa, că n-am găsit ce vrea el cu Roblox. Erau unele cu Minecraft din ce am găsit noi, dar erau foarte mari pentru el, adică nu El a s-au avut părut. cu Minecraft, ghiozdan la grădiniță și Da. nu mai vrea. Acum s-au schimbat trendurile. Mâine plecăm din nou în căutarea rucsacului. Revenim mâine să vedem dacă reușim să găsim ceea ce vrea Nicolas. Dacă nu, vom fi nevoiți să căutăm și să comandăm pe net, dar
nu vom vedea cât de mari sunt și cum vin pe Adică ne-am tot uitat pe internet și nu știm exact dimensiunea lor, pentru că n-am văzut, nu știm cum îi vin în spate lui Nicolas. E treabă complicată cu rucsacul. The next day. Salut! Din nou, așa cum am spus, am plecat să căutăm rucsacul Buclucaș și să vedem dacă chiar nu găsim acel rucsac cu faimosul Roblox, joc, ce Dumnezeu e ăla, să vedem, poate îl convingem pe Nicolas să-și ia un alt rucsac. Cu ceva tot vom pleca, nu vom pleca cu mâna goală, nu? Ca ieri. Să sperăm. Tu ai văzut ceva până acum? Ceva care mi-a plăcut, dar am zis să mai mă uit. Am o surpriză care vreau să mănânc. Un ciocolată Dubai. El a venit practic pentru altceva. Am plecat cu rucsac, dar când ajungi în mall cu Nicolas, uită dacă are ceva de cumpărat și se resetează. Caută băiatul nostru ce e el fan. Cei care îl urmăriți știți deja. El este fan ciocolată. Deci, ochit o ciocolată Dubai. Abia așteaptă să o încerce, dar i-am spus că la final, după ce reușim să Noi am mai spus că Nicolas e client fidel aici, la înghețată și ciocolată. Până una alta, mergem să căutăm rucsacul. mergem să căutăm rucsac și ce vrei să-ți mai cumperi? Pantaloni, ciocolată Dubai și rucsac. Bravo! Teoretic avem doar 3 lucruri de cumpărat. Practic vedem cu câte vom pleca. Să sperăm că doar cu cele 3. Probabil că o să ne spuneți dacă de ce nu am căutat pe internet, că pe internet cu siguranță găseam ghiozdan cu Roblox. Ne-am uitat și acolo, doar capacitatea lor este foarte mare, adică erau foarte mari la el. Nu știm cum îi vin lui în spate. Bine, el o să meargă însoțit întotdeauna la școală, dar... Asta, da, dar trebuie să și-l pună și-l puțin în spate, să vadă cum îi vine acolo. Ca toți școlarii, la început, cu emoții și vrea și el să vadă exact cum vine în spatele lui. Așa că i-am spus, bine, hai să căutăm. Haideți să-i căutăm școlarului ce-i trebuie, nu? Bravo! La treabă! Victor și-a luat un urs după lungi plimbări. După multe căutări, rucsac n-am găsit încă. Ne ducem acum să vedem dacă reușim să luăm ceva, dar s-a cumpărat într-un final o pereche de blugi. Pentru moment a zis că nu prea îi plac nici aceștia cine știe ce, dar a zis că trebuie să-și ia și el ceva pentru începutul de școală. Da, și o aștept la bubu, am făcut un promis, că nu, păi ce, am unul la bubu, eu vreau 2 la bubu. După cum v-am spus. S-au schimbat lucrurile, nu mai vrea cu Roblox, acum rucsac. A văzut ceva mai de copii mai mari. Da, e... De la Jordan, Adidas. La Jordan și Adidas s-a uitat el. Alea sunt destul de mari pentru el, dar am găsit un rucsac puțin mai micuț. O să-i luăm ce vrea, că i-am promis că la începutul de clasa 0 o să-i cumpărăm ce vrea el și apoi pe parcurs eventual o să le mai schimbăm. Vedem exact pe unde ajungem și cum ajungem să cumpărăm. Haideți să vedem rucsacul. Victor este cu Nicolas, luat de la ursul cumpărat. Nicolas mă ajută, vedeți, am un mare ajutor și o mare bază. S-a făcut un adevărat școlar, ce să mai. Se vede că începe clasa 0, așa că hai să vedem ce mai găsim să cumpărăm. Nicolas așteaptă să-și ia ciocolata mult dorită. Ciocolata Dubai, bineînțeles. Și Victor. E foarte serios. Așa este atunci când el se duce să cumpere ceva, așteaptă să-i se dea. Gata. Gata? Ce e?
Ciocolată Dubai. Bravo! Și se afurează, despre ce vorbim. Gustul și pofta am învins și astăzi. Mergem rapid, luăm rucsacul și plecăm către casă pentru că Nicolas vrea să facă clătiri. Clătiri. Altă problemă, am văzut aici la un... El a mâncat ciocolată, dar a văzut la o insuliță din asta clătite. Și vrea clătite acum. Mergem acasă și vom face clătite. A few moments later. Misiune îndeplinită. Și-a luat și rucsac, Nicolas. Până la urmă n-a mai avut cu Roblox, și-a luat din ăsta de la Adidas. I-a plăcut lui, i l-am luat. Suntem conștienți că el... În câteva luni de zile, sau și câteva luni, e mult. În câteva săptămâni o să vadă un alt rucsac pe undeva și cu siguranță va cere alt. Așa că spor la cumpărat părinți. Mergem acasă și facem clătite. Ți s-a făcut poftă de clătite, nu? După ciocolata Dubai, clătite, cu Nutella. După dulce mai merge un dulce. Deci te-a pus la treabă, practic. Ai ceva de făcut. Avem temă pentru acasă, clătitele. Hai despre casă să facem Clătite! clătite cu... Nutella. Am ajuns acasă. Nicolas, cum bine știți, bucătărește, adică lui îi place. Avem un Masterchef aici în casă. Nicolas s-a apucat de clătite. Am furat un pic startul. Este foarte nerăbdător să facă clătitele cu ciocolată Dubai. Așa că le pregătim și revenim când Nicolas o să-și asambleze clătita. Prima clătită este gata. Da. Și eu astăzi o să pun ciocolată. Asta e rețeta ta proprie, nu? Aha. Ciocolata rămasă de la fi o să o pună în clătită, practic. Vrei să te ajut? Ia. Hai să vedem un taste test. 1, 2, 3. Bun. Dacă v-a plăcut aventura noastră după mult doritul rucsac Roblox, care nu l-am găsit, să ne lăsați un like și un subscribe și dacă știți vreun site de unde am putea să cumpărăm un rucsăcel, dar nu foarte mare, pentru un copil de clasa 0, scrieți-ne în comentarii. Așteptăm să vedem ce ne spuneți ca să știm, la Pont, de fapt, să ne ducem să-l și cumpărăm pentru Nicolas. Pa, pa! Ne vedem data viitoare! Pa! Pa, pa!